În episoadele precedente, Nia va fi a mea. Când un prinț duh devine rege, primește dorințe infinite. Am venit să vă salvăm? E Ronan! Am primit un mesaj de la Jay. Ce ziceți, îl salvăm? episodul 61, Maestrii Dorințelor. Aș vrea să vă pot spune că misiunea va fi simplă. Nu este. Ba da, este. În caz că nu ai fost informat, am luat de pe insulă tot ce ne trebuia ca să-l oprim pe Nada Khan. După ce mergem acolo ca să-l salvăm pe Jay, rezolvăm treaba. E simplu. Și când o să zburați cu sofisticații voștri dragoni elementari, cam cât timp credeți că veți rezista împotriva unui întreg echipaj de pirați ai aerului? Atunci primim tot ajutorul de care avem nevoie. Comisarul a spus că avem departamentul acesta la dispoziția noastră. Aveți departamentul meu la dispoziție. Trebuie doar să spuneți un cuvânt. Atunci cuvântul este la revedere. Adică la revedere lui Jay când ne vor vedea venind. Nu, misiunea asta nu e simplă, dar nu este imposibilă. Nu fără puțină magie. Magie de film. Kevin, Dan, scena este a voastră. Cine sunt ei? Experți în recuperare? Mai bine, scenariști. Deci avem mesajul în sticlă de la Jay care spune: nu vă preocupați pentru mine, ocupați-vă să-l opriți pe Nada Khan. E drăguț și foarte clar, dar nu ne ajută. Ce e mai interesant e mesajul din spatele mesajului. Mai pierdut? El a scris mesajul pe planul unui vehicul de-al lor, un zepelin de atac. Noi sugerăm să folosim puțină magie de film ca să recreăm una din corăbile lor, ca să vă puteți ascunde în flota lor. După ce costumierul nostru vă deghizează în pirații aerului, un profesor de actorie vă învață dialectul lor ca să treceți neobservați. Gata, matelot! Devenivom pirați! Pirați! Hei, hei! Bine, ne repliem din zbor. Cel verde nu poate vorbi în dialecte. Piratul aerului mut. E perfect. Apoi, după ce vă aducem suficient de aproape... Cole, ninja fantomă se strecoară la bordul fortăreții durerii ca să-l otrăvească pe Nada Khan cu veninul văduvei tigrate și să-l captureze. Stați puțin, credeam că veninul poate doar să-l încetinească. Cum îl capturăm? Bine, e doar o sugestie, poate e o incantație, ceva antic. Cu multe consoane dure. Da, ca... O idee foarte bună. Apoi, când Nada Khan e captiv în sabia duhului, prietenii lor sunt în sfârșit eliberați. O idee minunată. Excepțional. Ăsta e planul? Îi trimiteți acolo fără vreo idee reală de ce ar putea găsi sau cu ce s-ar putea confrunta? Și singura voastră soluție e magia de film? Poate că nu ne-am lămurit în întregime. Cu toți avem termene de respectat, știi? Știu că nu e minunată, dar e de departe cea mai bună idee proastă pe care o avem. Cu fiecare oră pe care o pierdem, o parte din Ninjago dispare. Dacă mai așteptăm mult, vă spun eu, nu știu ce va mai fi de salvat. Ăsta este planul, oameni buni. Dacă voi nu aveți o idee mai bună, sugerez să ne apucăm de treabă. Așa, hai să facem niște magie, oameni buni! Nu, la dreapta! Nu, cealaltă dreapta! Bine, oameni buni, haideți încă o dată. Ahoi! Ai! Împiedicatule! Ahoi! Ai! Împiedicatule! Care fiva litera preferată a piraților? Nu vorbi. Pirații mulți nu vorbesc. Și aici avem templul bântuit al lui Yang. Uitați asta. Vreau să spun aveam. Uite! Partea bună e că ar trebui să se ridice piața imobiliară. Să arunc templul la deșeuri? Nu, păstrează-l. Îmi place cum arată. Un templu e întotdeauna bun. Dar curăță-l, e murdar. Este templul meu!
Eu îl dețin! Da, și ai grijă de fantomele alea enervante cât te ocupi de el. Sunt așa de modate. Repede, grăbiți-vă pe aici! Îmi pare rău să te deranjez, capitane, dar se pare că am recrutat niște împiedicați. Vor să te ajute în încercările tale. Deci, vreți să fiți pirați, așa-i? Cum te cheamă? Colin, capitane? Ce aș mai adăuga? Dar ce fel de nume de pirat e ăsta? Dar cum încolo te vei numi Landon? Deci, cum te cheamă? E Landon, capitane. Da, bine, în fine. Tu ești Squiffy și tu, nu știu, Baco. Scoate pe clovnii ăștia de aici. Încerc să construiesc o lume. Sigur, și nu-ți face griji, capitane. Cu puțin ajutor, Ninjago va fi gata și va funcționa în curând. Da, va fi. Și după ce ultimul ninja va fi al meu și mă voi însura cu fata, voi avea toate dorințele pe care le vreau și nimic nu mă va mai opri. Oh, vorbeai cu mine, capitane? Nu, Clancy, vorbeam singur. Treci înapoi la treabă! Gata, ne apropiem. Tu ai veninul, Cole? Vreau să spun sânge negru. Sigur, dar tu n-ar trebui cumva să nu vorbești, mutulică? Să nu irosești nicio picătură de venin. S-ar putea să avem o singură încercare acolo. Nu-mi place asta. Nu-mi place deloc. Ce este? Nu te-am văzut niciodată atât de speriată. Sper doar că Jay e bine. A trecut atâta timp, nici nu știu măcar dacă e... Nu spune asta. Va fi bine. Am pierdut deja prea mulți prieteni. Nu vom pierde și pe el. Bine, este timpul. Apropii corabia. Cole! Cole, tu ești? Jay! Ești bine! Ce se întâmplă cu ochiul tău? De ce ești îmbrăcat ca un pirat? Nu-ți face griji, prietenii noștri sunt aproape. O să te scoatem de aici. Ce mă bucur să te văd. Cole, îmi pare rău că nu am fost sincer cu tine. Ar fi trebuit să spun că... Da, și eu ar trebui să-ți fost un prieten mai bun. Nu-ți spate capul, păstrează-ți energia. Putem râde de toată asta la sfârșit. În spatele tău. Repede, ascultă-te acolo. Am uitat să torn veninul. Da, nu mai avem cidru Fiddlehead. Cine va să fure o ladă pentru mine? Da, capitane, poate vei avea nevoie de o pelerină. S-ar putea să fie frig și să bată vântul în seara asta frumoasă. Ce idee bună! Prizonierul nostru a scăpat! Cercetați corabia! Da, capitane, nu-l vom lăsa să scape! Trebuie să ieșim de aici, cât mai repede! De ce durează atâta? Nu mă întreba pe mine, eu nu ar trebui să vorbesc. Acolo e celălalt Zeppelin? Nu știu de ce, dar cred că vă ascundeți să puteți face o pauză, nu? Nici o grijă, nu o să vă spun. Cum vă cheamă? Numele meu... Numele meu e Zdrențărosul și el e Mutulica. Ei bine, ascultați aici, Mutulica și Zdrențărosul, pentru că nu vă spun decât odată cum merg lucrurile pe la noi. În vârful scării ierarhice este Nadakan. După el e Flintlock, apoi Dublon. Oh, nu, stai, e picior de câine. Apoi Dublon, maimuța iurită, eu și mult mai jos, la baza scării sunteți voi doi. Deci dacă vreodată veți vrea să urcați pe scară, va trebui să călcați pe mine. Oh, nu, stai, nu sună logic. Doar cei suspuși calcă pe mine. Deci de ce ar face ei? Poate că am înțeles greșit. În orice caz, aveți grijă cu folosirea cuvântului dorință pe lângă capitan. Este temptant, însă dorințele lui
lui nu sunt gratuite. Eu nu mi le-am folosit niciodată. Dar de ce aș face asta? Viața de pirat e minunată. Mustața! Hei! Ai vorbit! Am crezut că ești mut! E un miracol! Se spunea că te-ai născut fără limbă, dar uite, e chiar acolo. Hei voi, fiți atenți dacă vedeți ceva suspect. Prizonierul a evadat. Hei! Ce mai așteptați? V-ați auzit ordinele? Fiți atenți! Și vom avea nevoie de un nume pentru tine, Mutulica. Cum ar fi Mutulica cel miraculos? Sună minunat! Îmi place foarte mult! A fost pe aproape. Trebuie să fim gata pentru când ajung ei aici. Mie spui? Veninul! L-ai uitat? Dar nu ne putem întoarce? Și nu putem pleca fără el. E prea important. Îți explic eu unde sunt Loi și Nia. Poți zbura la ei. Nu pot aprinde dragonul. Am frecat corabia non-stop. Uite-i! Urmează-mă! Stai! Cred că am sărit pe corabia greșită. O, da! E piatra răzbunării, mai știi? Nu poți să treci prin ea și puterile tale super tari nu vor mai funcționa. Cole, ai spus că ai lăsat venilul în camera lui? Da, să sperăm că Nia poate ajunge la el. Cum? Ea nici nu știe că e acolo. Nu vreau să fie singură cu seducătorul ăla prefăcut. Dacă pune mâna pe ea, e o să... Nu-ți face griji, nu vom permite așa ceva. Așa să fie. Pentru că dacă o ia de nevastă, va deveni indestructibil și noi vom fi terminați când el va avea dorințe infinite. Dorințe infinite? Va fi de neoprit. Dar atunci echipajul lui va deveni indispensabil. Poate am putea convinge să... Am încercat deja. Nu au vrut să mă creadă. Mulțumesc că ați încercat să mă salvați, dar poate era mai bine să nu veniți. Hei, poate că nu ne putem folosi puterile, dar nu suntem fără speranță. Între noi trei și Nia sunt 10 dorințe care... Dorințe? Te-ai gândit bine? Din cauza dorințelor am ajuns aici. Da! Și după ce le întoarcem împotriva ta, o să-l implori să facă totul să dispară. Iar asta îl face și mai puternic. Fără dorințe, Lloyd, lucrurile merg prost, dar pot merge și mai prost. Bine, bine, fără dorințe. Doar ca ultimă soluție. Sper doar că Nia o duce mai bine decât noi. Te rog, desfată-te! Mi-am pierdut pofta de mâncare. Niciodată nu mi-au plăcut prea mult dulciurile. Da, fiind captivă la bordul unei corăbii cu pirați murdari, începe să ți se facă poftă de lucruri fine. În timp vei vedea. În timp îți va părea rău. Înțeleg că nu mă placi. Iar Jay a explicat foarte clar că ai o voință puternică. Îmi place asta. Permite-mi să-ți ofer asta. Mărită-te cu mine și eu îți salvez prietenii. Cum aș putea eu să am încredere în tine când tot ce faci e să răstălmăcești cuvintele? Știu. Eliberează-i și mă mai gândesc. M-am gândit eu că vei spune asta. Scoate-ți din carcera! Pregătiți scândura! Ai îndrăzni! Eu dau ordinele aici. Cu cât înveți mai repede lucrul ăsta, cu atât mai bine. Dacă le faci rău, poți uita de orice înțelegere. Atunci acceptă să te măriți cu mine acum și totul se va termina. Nia, nu faci asta! Ei va da puteri nemărginite! Cel negru merge primul. Îți mai spun o dată, Nia. Dacă mi oferi mâna, ei trăiesc. Îți reamintesc, sub noi este doar oceanul. Și ce face apa? Nia, nu poți! Nu înțeleg. Ar trebui să o împingem și pe ea. Ai spus că tot ce contează e Ginjago, nu ea. Taci, caragios cu mustață. Sau ar trebui să mai meargă unul pe scândura aia? Împingeți-l! Stai! Nu pot să spun ultimele cuvinte? Amuză-mă! Îmi doresc... Cole, nu faci asta! Îți dorești? Îmi doresc ca piatra răzbunării să nu ne anuleze puterile, ci să le facă mai puternice. Nu pot să cred că a funcționat! Dacă aude dorința, trebuie să o îndeplinească. Prindeți-i!
Îmi doresc să fiți fost cineva că vom folosi dorințe. Dorința îți este îndeplinită. Aveți grijă să nu irosiți dorințe, s-au pus 2, mai avem 8. Nu uitați regulile! Nu vă puteți dori dragoste, moarte sau alte dorințe! Dorințele lui Cole ne-a făcut puterile prea puternice. Nu o pot controla. Știam eu că e o idee proastă, dar nimeni nu ascultă. Trebuie să spargem ghiuleaua și lanțurile. Nu mi-e frică să te împușc, chiar acolo unde ești. Îmi doresc să nu țintești bine. Eu nu ratez niciodată. Am spus, eu nu ratez niciodată. Nu mai trage, că altfel ne împuși pe toți. Și toată lumea să termine cu dorințele. Nu o să iasă nimic bun din asta. Nu e drept! Se luptă că noi folosim puterea prietenului nostru! Știu! Îmi doresc să nu aibă sabia! Sabia ta, capitane! Wow! Ai primit ce ai vrut, deșteptule! Cuvintele au valoare! Nu putem să aruncăm așa cu dorințele! Mai avem 6. Trebuie să fim atenți ce ne dorim. Nu! Nu ce ne dorim! Nu trebuie să ne mai dorim nimic! Ce ziceți de asta? Îmi doresc să fiu ca Băiat deștept! Poate gândim prea mult! De ce n-a spus cineva, de exemplu, vreau să plecăm toți de aici? Aiuritule! Trebuie să începem să ascultăm de mine! Fă ceva! Nu pot! Și-a dorit să plecăm cu toții de aici! Veninul! Chiar îmi doresc să nu fi spus asta, Cole! Am auzit! Dorința ți este îndeplinită! Încă una irosită! Chiar nu ești foarte bună la asta! Țineți-vă bine! Nu doar că devin mai înțelept, îmbătrânesc. Vrea să-ți dorești să treacă! Nu poți! Dacă cineva nu-și dorește ceva rapid, o să cădem! Și nu vă uitați la mine! Eu nu mai am dorințe! Atunci îmi doresc să ne oprească acei nori! Ia te uită! Lloyd, ce se întâmplă cu tine? Nu o faceți griji pentru mine, Jay, și cu mine mai avem o dorință și nu o voi folosi ca să mă salvez. Dar vei continua să îmbătrânești. Deja ai și vocea unui om bătrân. Lasă-mă să-mi folosesc ultima dorință ca să te salvez. Jay, înțelept este să o păstrezi. Eu văd mai departe de acum. Vei avea nevoie de ea. Pentru când? Pentru atunci când e spusă din inimă. Când e spusă din inimă? Inimile nu vorbesc? Credeți că vă puteți folosi dorințele ca să mă opriți? Îmi doresc o sabie! Nu, Nadakan! Știu că dorințele noastre te vor opri, doar că nu azi. Nia! Jay! Nu-ți face griji! Împreună ne vor salva pe toți! Trebuie să ne creăm dragonii! Nu am suficientă energie! Nu sunt suficient de puternic! Atunci vom fi puternici împreună! Ține-te de mine! Sunt doi dragoni într-unul! Uite că apa și electricitatea se potrivesc până la urmă! De ce-i face asta? Ai rost o dorință! Nu, am păstrat-o pe ultima, dorința lui Jay. Ne-am pus cele 3 dorințe, Nadakan. Nu ne pot controla. Așa este. Nu vă pot face să vă doriți să treacă tot. Dar o poate face el. Tu nu ți-ai pus nicio dorință, Clancy. Dorește să dispară ăștia 2 pentru mine. Fă-o! Nu știu că capitane... Fă-o!
sau mă descotorosesc de tine! Îmi doresc! Fă-o acum! Îmi doresc să dispară! Ce se întâmplă? Ce trebuie să se întâmple? Nu vii cu mine până când nu aduci fata înapoi! Pleacă acum și să te asiguri că niciun rău nu se abate asupra ei, căci peste tine se va abate unul de 10 ori mai puternic! Ai grijă, Nia! Sigur, capitane! Pe cuvântul meu de pirat, nu-i se va întâmpla nimic rău! Pe cuvântul meu de pirat! Foc! Au venit să mă salveze și acum au dispărut toți. Toată lumea a dispărut. Eu nu am dispărut. Și l-ai auzit pe Lloyd? El a văzut în viitor. Trebuia să fie așa. Dar acum va veni după tine. Când va fi destul? Când se va termina? Nu mai suport să tot pierd. Nici eu nu mai suport să pierd. Dar Lloyd a avut un motiv să ne salveze. Să sperăm că până îl revedem pe Nadakan vom înțelege care este acel motiv. Traducerea și adaptarea Alexandra Murăruș. Regie artistică Octav Mitrică. Inginer de sunet Ovidiu Mitrică. Dublajul a fost realizat în studiourile Fast Production Film.